încă o serie de peste 80 de comisari au venit astăzi și au schimbat săptămâna ce a trecut. Comisari odihniți, comisari care i-au înlocuit pe cei de săptămâna trecută, comisari din toată țara detașați în fiecare săptămână, câte unul din fiecare județ. Astăzi începem din nou acțiunea de prevenire și sancțiunea celor care depășesc limita bunului simț. Nu departe ne-a fost mirarea ca în prima săptămână a litoralului să constatăm și bune, dar am constatat în continuare și rele. Stațiunea Costinești este o stațiune foarte aglomerată destinată tinerilor. Am constatat cele mai multe nereguli. Acolo pot să zic că încă trăiește Ceaușescu. I-am găsit amprenta, mirosul și dezordinea. Comisari odihniți, noi i-au schimbat pe cei care au muncit o săptămână, am adus alții pentru încă o săptămână și până la sfârșitul august suntem prezenți pentru a aduce satisfacție consumatorului, aduce siguranță și consiliere celor care nu înțeleg a se comporta civilizat cu consumatorii. De copil știu să-mi fac meseria de la tata. Sezonul a început de aproape o lună și jumătate, atât sunt de pregătiți operatorii economici să întâmpine turiștii cu lucruri nemai văzute până acum în istoria recentă a României. Unde mai găsești o remorcă ruginită, un peridou? Unde mai găsești atâtea ai la bloc? Și unde mai găsești atâta de bandadă? Este foarte interesant. Veniți pe litoralul românesc pentru că aici puteți vedea blocuri și hoteluri frumoase lângă dughiene groaznice. Toată cantitatea aceasta se retrage de la consum, neavând nicio informație despre data capturii, despre data la care a fost ambalat, despre data la care orice. Nu apare nicio etichetă de sus până jos. Și aici avem o ciordiță de pește. Da. Sigur, retragem de la consum și pe asta și pe asta și pe asta. Da. De ce? Pentru că ele trebuie ținute la 60 de grade. Când ați preparat-o? Dacă îmi spuneți că astăzi... Nu astăzi. Nu pot să vă spun astăzi. Sub nicio formă, nu e de astăzi. Vă-ți ca nota la vot, continuați. De când este? Sunt de după amiază de ieri. Acest meniu este Constituția notată. 50.000 de preparate cu pretenția că toate sunt bune, proaste, deci făcute la mine. În condițiile în care realitatea este cu totul altă. Trebuie să aveți autorizație să vă ziceți. Aici, nu știu dacă v-a spus cineva, România e un stat european. Există niște reguli. De unde se dumneavoastră? Din Iran. În Iran e altfel. Bun, băuturile, colega, băuturile depozitate pe jos, cel puțin primul nivel se retrag de la consum, aici se și locuiește, am nimerit la dumneavoastră în casă, înțeleg, nu? Da. Dumneavoastră nu aveți autorizația de funcționare. Păi nu am plătit, dar... Codul CAEN pe care îl aveți aici, care este? Dar Dumneavoastră și aveți autorizația. activitate restaurante. Unde sunt restaurantele? Așa este pe... Așa e pe acte, dar după aia nu e... Ce ați făcut după aia? De produse pot fi vândute numai prin structuri de alimentație publică. Snack bar, adică. Ori amenajarea de aici nu este de snack bar. Magazin alimentar nici asta nu poate fi, pentru că nu aveți pardoseale igienizabile, nu aveți un grup sanitar dedicat consumator, nu aveți o cameră de ambalaje, sunt multe care vă lipsesc. Să ne arătați și nouă cei 30%. Sunt. E mai mult. Unde? În față? Nu în față. Nu. Sunt două linii paralele și pleacă din palete și opresc în mare. Ce a spune actul normativ? Dar ceva rău. Deci am lăvărit barul pe faleză. Vă dați seama cât a stat săracul înăuntru. Acum ai și el la el. Se pretinde a fi bar. Da, și granitorul nu știu dacă cum arată, plin de praf, nu avem niciun fel de... Nu, dar toată cultura asta de aici nu există, de fapt. Dar din punct de vedere legal nu există. Asta era trotuarul de lângă hotel.
în care încet au împins o teșcheluță, acum câțiva matele. Dar așa e dintotdeauna. Strângeți, tot. Nu poate fi bucătărie, totul amenajat ca o improvizație. Și haideți să filmăm și din afară, să vedem că pe treptele, în stânga și în dreapta treptelor de acces în această locație, nu știu ce este, hotel sau apart hotel sau camere de închiriat, au crescut niște amenajări de tipul acesta. Asta nu e o perete, este ceva adăugat. Se vede clar, asta e o dughenizare a turismului pe litoral, o cașcara de vizare. Haideți, trageți peste tot obloanele, închideți stabilimentul ăsta. Se și vede că aici a fost o copertină. Din copertină, dumneavoastră mai ați construit o podină. Din podină ați mai construit încă o copertină. Le punem într-un sac și le veți îndruma către distrugere. Și le veți prezenta un document de la o persoană juridică autorizată. Că eu de aici este de asemenea neconform. Și aveți copii de marcă puse în saci. Mie mi se pare un pericol, mai ales pentru copiii care intră aici. Uitați-vă cum este sudată și uitați-vă cum este ancorat în clădire. Dacă vine o vigilie sau ceva se întâmplă și cade pe copiii care intră să-și cumpere, ne asumăm responsabilitatea. Dumneavoastră, comercianții care alegeți această abordare și această categorie de producție, ați transformat litoralul în Bălci. Ia, protecția consumatorilor. Haide, trageți obloanul închis. Nu există niciun document din care pe caldarâm, pe trotuar, să se depoziteze alimente, să și fie procesată. Mergem prin catacombele din Eforie. Spațiile comerciale, se vede până la ce nivel erau în urmă cu niște ani. Aici încolo, totul e improvizație, așa cum se vede. Când veniți cu autorizația de construire, atunci le deschidem. Și aveți dumneavoastră aici este o amenajare empirică pe treptele fostei sau actualei clădiri. Așa ați închiriat-o, nu puteți să vă scuzați toți așa. Dacă ați închiria o mașină, aș cere talonul și cartea de identitate, să vedeți dacă mașina nu cumva este furată. Aici n-aș cerut nimic. Spațiu, știți bine că n-aveți nicio autorizație. Este adevărat sau nu? Haideți să scurtăm. Sau vreți să mă păcăliți ceva puțin pe prostul, după aceea nu. Și atunci aveți vreo autorizație pentru asta, pentru amenajarea asta? Vedeți că sunt niște mușchi, le-ați stricat vacanța la mare. Peștele trebuie servit imediat după și fructele de mare după dăvire, dar oricum păstrate la alte temperaturi. Ultimul consumator pe care se Suntem în fața barului lui Bobiță din Las Fierbinți. Mi se pare extraordinar de comic cum am ajuns eu până aici. Berea e bună, e și la promoție și de ce nu vom veni să verificăm dacă toate lucrurile sunt în regulă. Nu știam niciunul dintre noi că, sau eu nu știam că ne aflăm pe malul unui lac. Bine, plin de gunoaie, de fapt plin de deșeuri aruncate de gunoaie, așa îmi place mie să spun despre cei care cred că țara asta este lada lor de gunoi. Sunteți administratora? Am înțeles, dar aveți o legătură cu barul? Și care ar fi legătura? Sigur contează. Vânzătoare, am înțeles. Bun. Eu sunt cel detașat în Ialomița, noul comisar șef adjunct al Protecției Consumatorilor Ialomița și am venit la cea mai celebră dintre locații pentru a o vedea în măreția ei, să vă apucați să faceți o curățenie substanțială. Curățenia substanțială, doamna care se ocupă totuși cu vânzările, înseamnă că în bar să aveți, de exemplu, cloramină,
Pentru dezinfectarea paharelor înseamnă condițiile de depozit. Și mai bine, dar măcar pentru igienizarea mâinilor să puteți face periodic. Servicii mâncare, haideți că atunci stați puțin. Haideți că filmez cu ambele telefoane. Vă rog din suflet să-l luați. Filmăm înăuntru. Nu credeam că o să ajung în această viață în celebrul bar al lui Bobiță. Uitați toți ceilalți cum arată locația. Deja sunt niște lucruri în neregulă. Și anume faptul că aveți haine, copii de marcă. Ele nu sunt originale Nike. Dacă nu sunt originale, ca să nu plătiți o amendă substanțială și să nu le confiscăm și să înștiințăm organele de cercetare penală, o să vă rog să considerați această ultimă zi a lor și să le păstrați doar pe cele care nu sunt copii de marcă. Nu atingem obiectele de decor, foarte tare este o oportunitate, repet, pe care nu credeam că aș fi avut-o dacă nu m-ar fi detașat Piedone în Ialomița. Bine v-am găsit, îmi permiteți, nu vă filmez, unul mă filmez pe mine și iată. Bun. Da, bine, puțină dulceață mă fac că nu văd, dar să știți că nu trebuie făcută în condițiile acestea, nici măcar pentru dumneavoastră. Știu, dar nici pentru dumneavoastră, pentru că dacă spălați cu detergent în aceeași chiuvetă în care spălați și fructele, remanența rezidurilor chimice cu siguranță va fi preluată în minunata dulceață pe care vreți să o faceți. Așa că mai bine le țineți într-un lighean de inox, puneți apă peste ele și găleata aia nu poate fi refolosită. Și este cu siguranță mult mai sigur și pentru dumneavoastră și mă întrebați ce ar trebui să faceți. Trebuie să facem puțină ordine în bar. Este un bar care are nevoie de ce are nevoie de ordine? Pentru că în imediata vecinătatea produselor alimentare și a celor care intră în contact cu produsele alimentare nu pot fi atâtea lucruri și un bazar atât de mare. Așa că ce vinde? Cu ciocolată care sunt ampalate. Așa. Totul la așa, la cafea la fel. Deci noi nu vindem nimic. Și ce avem aici? Este vin prodot în Italia. Nu găsim vin românesc? S-a scumpit? Am înțeles. Ambalajul este. Bun. Nici anumite produse nu sunt ceea ce se pretinde a fi, și mă refer aici la ciocolată, știu, la ciocolata caldă. Ciocolata caldă nu este chiar ciocolată, știu, dar nu este chiar ciocolată. Aveți un ventilator? Să-l porniți pe viitor pentru că știu, dar anumite produse, cum sunt cornele cu ciocolate, trebuie să stea la locul scacii răcoros, adică trebuie să aveți grijă să nu treacă peste 25 de grade temperatura, că atunci nu mai este răcoros și la câte frigidere aveți aici înăuntru, cu siguranță generează căldură și pun lucrurile în pericol. Eu vă mulțumesc foarte tare, ne vom întoarce pentru că este una dintre locațiile pe care o voi viza, dar consilierea pe care am făcut-o sper să vă fie de folos. Ne vedem, da? Până atunci, Horia Constantinescu mă găsiți în mediul online, da? Zi minunată! Nu, mulțumesc, mă întorc și atunci o să beau și o cafea și un suc pe banii mei, mulțumesc! Mi-ar fi plăcut. Și aici vă arăt și transmit în felul acesta un mesaj, poate chiar primarului. Mă, dacă ai norocul să ai un astfel de serial în localitate, de ce, Doamne, iartă-mă și ferește-mă, nu dai o mână de ajutor și în același timp administratorului acestui loc binecuvântat, pentru că cu siguranță primesc o chirie și nu cred că modică pentru a pune la dispoziție acest bar. De ce, Doamne, iartă-mă, nu curăță de jur împrejur și de ce nu, Doamne, iartă-mă, stabilesc sancțiuni mai mari pentru dobitocii care înțeleg să-și arunce deșeurile, ei fiind niște gunoaie. Iată că vii la barul lui Bobiță și de ce să nu te duci în tufe să-ți faci nevoile și să arunci toate lucrurile acestea pe jos. Trăim în țara noastră și ne confruntăm cu unii care din păcate au și drept de vot. De ce spun din păcate? Pentru că toți dobitocii
care aruncă mizerie, gunoaie, caiei pe jos, deșeuri și înțeleg în felul acesta să relaționeze cu ceea ce ne-a dat Dumnezeu ca țară, toți aceștia, din păcate, nu ar trebui să aibă drept de vot, pentru că se dovedesc a fi anti-țară, anti-frumusețe, anti-reguli sociale. Vă urez o zi minunată, sper că nu ne-a plictisit foarte tare excursia la barul lui Bobiță.